N-avem loc pe trotuar, pe unde să mergem dacă nu e curățat? Ce să facem? Trebuie să mergem ca mașinile... Pe bulevardul Carol, iarna a dat mari bătăi de cap nu doar șoferilor, ci și pietonilor. Cei care aveau obligația să dezăpezească trotuarele au uitat de această îndatorire, așa că este o adevărată aventură să fii pieton la drobeta Turnul Severin. E foarte greu, dar ce să facem? Trebuie să plecăm, că avem treburi necesare, nu ne primăm degeaba. Ați văzut pe cineva cu vreo lopată în mână pe aici de la primărie? Am văzut, dar în partea cealaltă, spre CFR-ul, cu lopeți. Dar pe aici n-am văzut pe nimeni, absolut. Și e greu, vin tonul de la schelă. Greu, dar nu avem ce să facem. Trebuie să mergem. Ați văzut pe cineva cu vreo lopată în mână? Nu. Nu-i nimeni. Pe aici, pe trotuar, pe unde mergeți, nu mai trebuie. Fug picioarele în toate părțile. Cu zăpada până la genunchi pe trotuare, mulți au preferat să facă slalom printre mașini. Deși ninge fără încetare de mai bine de 6 zile, pe aceste trotuare nimeni nu a ajuns pentru a degaja stratul de omot deja depus. Este deja un pericol pentru oameni pentru că merg pe stradă pe lângă mașini și riscă oricând să fie accidentați. Primăria și cu Finanța Mobilitate. Sunt dezăpezite trotuarele? Nu. E păcat. Ar putea să le dezapezească, că banii ia. E rău, e foarte rău. E greu. Noi că suntem aici cum suntem, dar un bătrân sau eu știu. Ați văzut pe cineva cu vreo lopată în mână? Absolut. O mai patronii pe acolo care iau. Dar care s-a angajat în primării sau cine se ocupă? De frică este, într-adevărat. De-aia se întâmplă multe și multe accidente, mortăciuni și multe probleme. De ce? Nu-și dă interese. De ce? Că o să dau de bani. Severinenii care nu eliberează de zăpadă trotuarele din fața caselor pot să primească amenzi cuprinse între 500 și 2500 de lei. Polițiștii locali sunt cei care aplică sancțiunile. Interesant este că multe trotuare necurățate de zăpadă aparțin domeniului public. Am putea să ne așteptăm așadar ca inclusiv primăria să primească amendă pentru că își ignoră îndatoririle.